Ei, salutare, dragi mei, faceți un episod în care facem și 400 de trofee și încă suntem la rank 6. E ok. Trebuie să facem rank 7. Dar avem rank mai mult. Trebuie să zice, da, nu contează. Pe shop am făcut asta cu free prize. Vreau să-mi iau din asta. De aia să-mi dă tokenul. Bine, ajungem la 380, da? 350. Cam astea sunt toate skin-urile mele. Hai să... Da, să câștigăm și noi un meci. Că nu mai câștigăm de multe meci. Nu cred! Se vede că ești nabă. Uite botul. Asta caracter legendar sau special? Cred că nu știu. Am menționat. Foarte multe trofee, deci vreau să fac 1000 de trofee până la finalul lui noiembrie. Bine, ce le putem măcar să am 600 până începe octombrie. Ca să că la cum le jucăm noi, nu știu dacă am șanse să mă mai joc eu cu trofee. Cu coroanele nu-mi plac. Nu cred! Nu cred! Nu cred! Bătaie! Yes! Yes! M-am calificat. Ce nubaloi sunteți? Asta știe ce joc în joc. Se lasă în jos și se poate stare. Wow! Asta nu este.
iarăși un nu. Nu cred că harta asta e să câștig. Firar, nu câștig, că vreau harta asta, e cea mai nasoală hartă din tot. Știu că n-am câștigat și nu-mi pare. Este curajoasă, este curajoasă. Mama, aș mai vrea un surprise foarte bun. Nu ne vorbim despre Teo 10, care nici măcar nu are un level făcut. Gata! Iar îmi pare internet, scuze. Stai ce mi să-mi telefonul încărcat. Așa. Bun. Nu vreau global. Am rank 7. E ok. Se vede că mă joc. Eu am făcut rank 10 tot atunci când se termină sezonul 4, chapter 3 din Fortnite. N-am mai postat Fortnite pentru că canalul ăla nu prea mai postez pe el. Vreau să fac un canal, doar un canal. Deci, momentan eu destul canalul ăsta, plus că avem multe jocuri de stat acum și înainte nu postam, că ce să postez? Postai numai Roblox-ul, pe ce era? Adică Roblox-ul e nimic. E nimic pe lângă jocurile astea. De-aia pensam că îmi place mult mai mult. Deci spuneam că ce posta aici. O găsești pe TikTok. Loc cu orice. Cred că are 4 luni de acum. Asta. Lasă perdeaua. Lasă perdelele. Pe Hello Kitty. Eu iac foarte mult cu brățările mele. Aoleu, ură jocul ăsta!
cred. E foarte amicitor ăsta. De ce nu merge jocul ăsta? Da, CNN nu face nimic dacă înjuri, așa că... Asta se mișcă. Urăr jocul ăsta. Ei! Sară! Nu știu, am început să joc foarte mult Brawl Stars, adică... Ei, dacă am dat cu capul. Mișu! Hai că Mișu. Muța mea a fugit acasă. Yes! Deja se termină. Mama, mai mult și am trist. Deja aștept. De pe ce joc? De pe telefon, da? Juca și de... Nu știu dacă aș juca de pe laptop. Gen, de pe laptop îmi trebuie... ceva. Ia nu contează. Skin-ul ăsta mi-a picat pe ultimul videoclip de Stumble Guys. Îl găsiți la mine pe canal. Vai, mâța, da, ce tragedie. Mâța. Vai. Mâță, lasă-mă, că pierd. Bat, mâță. Nu! Bat. Da, nu pot să te bat. Trebuie, nu vreau să ce hartă iau. Bun. Nu mai fi la ce am puțin. Gen bani nu știu, că nu-mi place. Hai să intrăm la noi la Stumble Pace. Hai să le animația asta. Ce animație este? Animațiile de sus. Activate. Nu, dar nu vreau să mă Battle Pass-ul. Eu nu m-am logat cu nimic, deci contul ăsta nu-i. Hai! Nu vreau să ne mai jucăm cu cineva. Sunt perfect acum butoanele, doamne, ce perfect. Doar butoanele. Pe ce joc mergea parcă să ne jucăm cu controlerul? Mergea și pe Stumble, nu? Mergea pe Stumble, guys, nu? Parcă merge și pe Roblox. Da, vreau să încerc să merg cu controlul pe Roblox. Pentru că am controlul. Mă
mă întreabă de unde e controlul, dar eu nu degeaba am PS. Asta trece fără stres. Pentru că nu. Vreau o hartă cu parcurs. Adică mai alea că mai slăbuți, ca să nu pot adapta alea cu parcurs. Un vlog de aproape 5 luni. Nu știu cam dacă am mai avut un vlog. Nu știu. Am mai avut? Nu știu doar de asta. Nu mi-aduc aminte. Nu chiar stres, că și pe spier. Nu vorba de mine. Am spus? Răzbilele! Nu cred. Nu. Bulan, am avut bulan. Reușim. Ăla era, am uitat o leacă. Ăla e rancu sau e Battle Pass-ul ăla de sus? Eu știu că e rancu. La nivel global, ăia la nivel global se joacă non-stop. Sunt transpirați. De când mi-am luat epica asta, nu te mai jucat ceva, ba la mine, pe calea de bulan și ăla. Era un bulan extrem de mare. Am urât harta asta pe tine. Ce să mai urât? De ce să vă mint? Eu chiar o urăsc. Eu fac pe noastră. Vai, finish, finish. Eu nu știu, nu-mi place jocul. Ce să vin? Nu știu foarte mult. Aici, te-ai lăsat de Roblox pentru să Stumble Guys? Nu. Nu că pe Roblox am contul la multe chestii. Multe trofee. Mamă, score goals! Mamă, Stumble Soccer! Unde când eram să... Nu-mi place cam...
aici. Nu mă arde aici. Nu mă arde aici. Nu sunteți în stare de nimic tutorial. Ce-am făcut asta pe așa vrut. Că doar ce? N-am voie? Băi, nu știu ce să mai postez în afară de rolă. Vreți să revină seria cu car parking? Așa e mintit videoclipul ăla în care nu mai s-o zdrâbă tot car parking-ul ăla. Ce mai? O să avem nu să spuneți cineva în comentarii cine mai ține minte. Aveam 80 de vizionări și un abonat. Mă mir și în ziua de azi cum s-a mai multe vizionări decât abonați. Nici acum nu mă uit la câte vizionări am. Ce are pincă? Ai mă, iar s-a blocat. Blochează Roblox, doamne. Ăsta. Jocul ăsta mă bat boșii. De 3. Scoate-le din capul meu. Hai, mi să mă acum. Dai-le din capul meu. Că ți-arunc tableta. Da, mă ducați. Welcome everyone to this brand new video. Fortnite. You have to download the Fortnite mobile into any of your iOS or Android mobile devices. So, in this video, I'll be showing you how to download the Fortnite mobile into any of your iOS or Android mobile devices. Close. Da, lasă. Cam ca acest episod. Bye.